Familia lui Nuțu Cămătaru a trecut printr-o perioadă extrem de complicată. Din păcate, Sandu Cuba s-a stins din viață în urma unei lupte cu o boală cruntă. După ispășirea pedepsei, a ales să nu se mai implice în sporturi de competiție, rămânând în schimb ancorat în lumea interlopa Bucureștiului, unde a reușit să-și facă o reputație potrivit unor surse bine informate, a existat o perioadă în care s-a luptat cu probleme legate de alcool, ceea ce a dus în cele din urmă la dezvoltarea nefericită a unei boli de ficat în ciuda eforturilor sale de a renunța la băutură, de a urma o dietă și de a urma un tratament. Sandu Cuba a murit la puțin peste 60 de ani. La înmormântare au participat numeroase figuri notorii din capitală, printre care nepotul său, Bebe Cămătaru, și unchiul său, celebrul Ion Balint, cunoscut sub numele de Nuțu Cămătaru. Dumnezeu să-l odihnească în pace!